Köszöntöm Önöket, jó estét kívánok! Önök az Erdélyi Magyar Televízió Több Szemközt című magazinműsorának külön kiadását látják. Itt vagyunk a Marosvásárhelyi Bernardi házban, itt ül velünk Emil Constantinescu, Románia volt államfője, akivel a marosvásárhelyi fekete-márciusi eseményekről, illetve a román-magyar viszonyról fogunk beszélgetni. Jó estét kívánok, elnök úr! Köszönöm, hogy elfogadta meghívásunkat. Elnök úr, mielőtt feltenném az első kérdést, kérem tekintsünk meg közösen egy rövid összeállítást a fekete-márciusi eseményekről, amit kollégáim már előkészítettek. Negyed század telt el Marosvásárhely fekete-márciusa óta. A magyar ellenes atrocitások hátteréről azonban ennyi év elteltével sem lehet semmi biztosat tudni. Az igazság kiderítése ugyanis nagyon sokaknak még mindig nem érdeke. 1990. március 19-én erre a Tudor negyedbeli gyógyszertárra készültek felfesteni a magyar gyógyszertár feliratot a román farmacie alá, ahogy már a városban máshol is megtörtént. Ezúttal azonban szervezett tömeg akadályozta meg a magyar felirat elkészítését. A környéken több magyar járókelőt is megvertek. Körmöcki Emese gyógyszerészt másnap azzal vádolták egy bukaresti lapban, hogy kijelentette volna, ezután csak magyarokat szolgálnak ki. Jöttek fél intelligens, hogy úgy mondjam, a legrosszabb kategóriájú, és bőven leitatott emberek, betörték az ajtót, elkezdtek kiabálni, törni, zúzni, hogy itt mi történik. Március 20-án a város magyarsága egy emberként vonult ki tüntetni a főtérre a jogtiprás miatt. Válaszul megtévesztett, tudatlan vidéki románokat szervezetten buszokkal szállítottak a városba, megvédeni az országot a magyar irredentizmustól. A feldühített hodáki és libánfalvi parasztok husánkokkal támadtak a magyar tüntetőkre a rendfenntartók cinkos passzivitása mellett. Arra azonban nem számítottak, hogy a magyarok védekezni fognak. Ez a pogrom minden jelét magán viseli. Az, hogy ez talán nem szélesedett mássá, az talán annak is köszönhető, hogy a város magyarsága végig is kiállt, mint egy egész tömb, és akkor nem az volt, hogy egyenként levadázták, hanem összecsapás lett. Hogy melyik jobb a kettő közül, az egyikben legalább volt esély a védekezésre. A rendőrség és katonaság irattárai viszont nem kutathatóak. A fellelhető dokumentumok nyilvánvaló hazugságokat és csúsztatásokat tartalmaznak. Másrészt a szervezés szóbeli egyezkedések, utasítások alapján történt, így aztán azt sem lehet bizonyítani, hogy a Securitate állt az események mögött. Az összetűzésnek 5 halálos áldozata, továbbá 300 körüli sebesültje volt. Az ön megítélése szerint mi történt itt ezelőtt 25 évvel? Cred că după 25 de ani, de la niște evenimente tragice, avem datoria să le privim într-un context general. Și această datorie cred că o au în primul rând istoricii, care trebuie să examineze toate fenomenele, inclusiv cu cercetarea opiniilor celor care în acel moment au jucat un rol sau altul. Cred că evenimentele în Târgu Mureș trebuie să fie examinate pe fondul a ceea ce se petrecea în România, în comparație cu ceea ce se petrecea în alte țări. Deci România trecuse, scăpase de dictatura comunistă și reușise oarecum să se elibereze de sub influența fostei Uniuni Sovietice, care încă mai exista, într-un mod diferit. Revoluția română, care s-a petrecut tot cu 25 de ani în urmă, în decembrie anul trecut, a fost de o parte singura revoluție sângeroasă, unde s-a plătit cu sânge, un număr mare de oameni omorâți, cu un număr mai mare de oameni omorâți după plecarea lui Ceaușescu și cu revenirea, rămânerea la putere a unei părți importante din nomenclatura fostului Partid Comunist și a Securității. Pe de altă parte, în România existase regimul Ceaușescu, care folosise național-comunismul ca doctrină. Național-comunism care avea să fie preluat apoi de Milošević cu consecințele
cunoscute tragice în fosta Iugoslavie. Pe de altă parte, situația era complexă și la nivelul fostei Uniuni Sovietice din acea vreme. Eu am avut ulterior ocazia să am relații la nivel de președinți cu foștii membri ai biroului politic, care ajunseseră președinți de state. Vorbesc de președintele George Shevardnadze, de președintele Aliev, președintele Nazarbayev, președintele Lucinski. Toți aceștia fuseseră în biroul politic. Pe de o parte, și inclusiv cu Gorbaciov, cu care am avut ocazia să discut de mai multe ori asupra celor evenimente, exista pe de o parte și în Rusia o diferență între tendința lui Gorbaciov de a continua cu perestroica și cu glasnost și rezistența fostelor servicii secrete a KGB-ului și al serviciului GRU al armatei, care apoi, să nu uităm, de la evenimentele de la Târgu Mureș, de pildă, dacă acesta este un reper, sau de la Revoluție, numai într-un an aveau să dea o lovitură de stat în Rusia împotriva lui Gorbaciov, condusă de armată și de cei din KGB. De aceea nici nu putem să spunem influența Rusiei, care a existat. Știm foarte clar că până la mineriada de 99 din timpul meu au existat această influență și știm foarte bine, cum am arătat și în cazul intervenției mele, că în acel moment documentați agenți ai KGB-ului și GRU-ului se aflau în poziții cheie în România, inclusiv consilierul pentru securitatea națională, generalul Vasile Ionel, ca să numim numai unul dintre ei. Pe de altă parte, situația era complexă în România și nu putem privi evenimentele la Târgu Mureș fără evenimentele la București. În ianuarie și în februarie, așa cum am arătat, la București au avut loc niște mișcări ale studenților, ale intelectualilor pentru democrație, care au fost apoi manipulate și transformate în evenimente violente care să justifice intervenția minerilor. Primele două mineriade au fost în ianuarie și în februarie, anterior conflictului de la Târgu Mureș. Pe de altă parte, nu există nimeni pur aici, pentru că este evident că și din partea română ca și din partea maghiară, foarte mulți dintre cei care fuseseră în nomenclatura comunistă, acum urmau să se spele devenind naționaliști, în diferite moduri. Printre cei care se pronunțau pentru o idee nobilă pe care Liga Studenților și eu, bineînțeles, o susținam, să spunem, unirea cu Moldova, dar se aflau foarte mulți din fosta nomenclatură și securitate care încercau să se spele. Sigur că acest lucru putem spune că s-a petrecut și în partea maghiară, nu numai în partea română. Mulți aveau interes. Va trebui foarte mult o sarcină dificilă de devine istoricilor ca să scape de momentele emoționale și să încerce o analiză serioasă pentru prima dată acestui cumul de evenimente care s-au soldat tragic, dar care, din fericire, apoi, în urma reacției elitelor intelectuale din România și ale tinerilor, nu au făcut ca evenimentele la Târgu Mureș să urmeze cursul din Iugoslavia, poate dorit de cei din fosta URSS și apoi a Rusiei care a preluat, ci să urmeze un curs în care maghiarii și românii să adere împreună la un proiect istoric, care a fost proiectul de integrare europeană, de integrare în NATO și de parteneriat strategic cu Statele Unite. Történészekkel beszélgetve többen is azt állították, hogy a Securitáténak köze volt a fekete márciusi eseményekhez. Ön hogy látja ezt a kérdést? Nyilván egyetlen történész sem tudta ezt bebizonyítani, de az ön meglátása szerint a Securitáténak köze volt az események kiterveléséhez, illetve lebonyolításához? Dovezi este mai greu de obținut acest lucru. Trebuie să arătăm că așa cum după 25 de ani mai sunt puncte nelămurite și multe lucruri nelămurite în ceea ce privește evenimentele la Târgu Mureș, nu putem să nu subliniem că există foarte multe lucruri nelămurite în ceea ce privește
revolta populară și represiunea ei. Mă refer la represiunea din Piața Universității din decembrie, 21 decembrie 1989, așa cum nu există lămurită nici problema mineriadei din 1990, unde vom aniversa de asemenea 25 de ani în iunie. Au fost evenimente foarte complexe și sigur că sunt două lucruri, putem veni însă cu argumente circumstanțiale. Este evident și pentru mine, care am trăit aceste evenimente în stradă, fiindcă am participat și la demonstrațiile din ianuarie 90 și la demonstrațiile din februarie 90 și bineînțeles și, cum se știe, la Piața Universității, la acea maraton, manifestație pentru democrație, care a reușit să schimbe cursul României până la urmă, nu s-au lămurit lucrurile până în prezent. Circumstanțial, însă știm foarte clar că trebuia reinstaurată frica. Deci acesta a fost scopul demonstrațiilor de forță, care s-au făcut în ianuarie, în februarie, apoi la Târgu Mureș și apoi în iunie, în 1990. Toată acea parte din 1990 era încercarea fostei nomenclaturi și a securității să reinstaureze frica în societate, să reinstaureze acea dispersare pe care o creează orice regim dictatorial. Din fericire, acest lucru nu s-a reușit. Pe de altă parte, să nu uităm și influențele externe. Dar ceea ce trebuie astăzi noi să reținem este partea pozitivă. Faptul că, în ciuda acestor evenimente care au avut componenta lor tragică, fiindcă toate s-au soldat cu pierderi de vieți omenești, cu oameni care au fost răniți și care au purtat traume în mod îndelungat. Până la urmă, românii și maghiarii din România au reușit să construiască, plătind un preț social foarte greu, să construiască un regim democratic cu toate să spunem, deficiențele lui. Pe de altă parte, au reușit proiecte importante, istorice, cum ar fi integrarea europeană, integrarea în NATO, parteneriatul strategic cu Statele Unite, care astăzi ne fac să trăim în mai multă siguranță decât dacă România ar fi urmat o cale care ar fi dus-o spre Belarus sau spre Ucraina de astăzi, cu toate consecințele ei, sau cu fenomenele dramatice care s-au petrecut în fosta Iugoslavie. Ceea ce avem de construit împreună este ceva mai dificil decât o legislație democratică sau instituții democratice, o conștiință democratică. Pentru că dacă nu avem o conștiință democratică, dacă nu avem o societate civilă puternică, dacă elitele intelectuale nu sunt în stare să elaboreze un alt proiect istoric după integrarea europeană, care să trezească o solidaritate națională, atunci vom continua să asistăm la această degradare a instituțiilor care sunt folosite în interese politicianiste, care generează corupție, care generează un furt și pe scară largă a avuției naționale și care până la urmă generează un val confuz de nemulțumire care este periculos și pentru majoritate și pentru minoritate, care este periculos pentru români, care este periculos pentru regiune și care până la urmă este periculos pentru Uniunea Europeană în ansamblu ei. Hogy látja ön, a fekete márciusi események milyen fényt vetettek Románia külföldi vagy európai megítélésére? Într-un mod extrem de negativ. Și aici, iarăși, este un element circumstanțial care arată anumite vinovății. A existat un interes foarte clar al unei anume părți a securității care dorea în mod clar să
construiască un regim oligarhic în România și care am văzut că s-a construit până în 1996, să construise în mod identic cu cel din, repetând chiar, aproape ca la Indigo, ceea ce se petrecea în Uniunea Sovietică, de la cupoanele lui Ciubais la cupoanele Văcăroiu și așa mai departe. Și astăzi vedem foarte clar că ceea ce reprezentau oameni de afaceri, sunt 25 de ani și după 25 de ani vedem că în top oamenii de afaceri sunt foști generali și ofițeri de securitate și că de fapt și-au construit averile prin afaceri cu statul și prin corupție. Deci atunci, în acea perioadă, au încercat să oprească investițiile străine în România. Acesta a fost și scopul, unul din scopurile și la Târgu Mureș de manipulare și mai ales al mineriadei din 13-15 iunie, care au avut un efect devastator pentru poziția României. Din fericire, faptul că elitele intelectuale române s-au mobilizat în mod sincer atunci, au reușit să creeze o societate civilă puternică, solidaritatea universitară mai întâi, care s-a creat în jurul Universității din București după invazia minerilor, Alianța Civică, Convenția Democratică, au reușit până la urmă schimbarea de 96, instaurarea unui regim democratic, legislația europeană prin acquis-ul comunitar, începerea parteneriatul strategic cu Statele Unite, care asigură protecție strategică României, și în sfârșit începerea negocierilor cu Uniunea Europeană. Sigur că în acel moment, devenind irreversibile transformările, reprezentanții fostei securități și a fostei nomenclaturi de partid au înțeles că e mai bine decât să se opună creierii unei legislații și instituții democratice, mai bine să le folosească în interes. Este ceea ce s-a întâmplat după 2000 și a continuat în această parazitare a instituțiilor democratice. Iată de ce spun că este din nou nevoie ca societatea civilă să se reconstruiască în jurul elitelor intelectuale pentru a crea o conștiință democratică. Pentru că, acum știm foarte clar, că degeaba avem instituții democratice, degeaba avem legi, dacă nu avem o conștiință democratică și, mai mult decât atâta, nu avem o conștiință morală, bazată pe respectul legilor, care să asigure funcționarea statului de drept, care altfel rămâne o lozincă, și pe educație, pe respectarea unor principii morale, printr-o educație care trebuie să plece de la vârstele cele mai fragede. Eu cred că populația care acum urmărește ce se întâmplă în acest cutremur penal care zguduie establishmentul românesc se va trezi din acest șoc și va înțelege că trebuie să trecem din nou la un alt tip de revoluție pe care am numit-o revoluția morală. A rendszerváltás után először 1996. december 16-án lépett kormánykoalícióra az RMDSZ, az államfőt adó Demokratikus Konvenció és a Szociáldemokrata Unió oldalán. Önnek nyilván nagy szerepe volt a kormánykoalícióra lépésben, de nagy szerepe volt abban is, hogy normalizálódjon a román és magyar viszony. Párbeszéd alakuljon ki Románia és Magyarország között, illetve a romániai románok és magyarok között. Hogy látta akkor, és hogy látja most a román-magyar kérdést? Acum apar niște lucruri normale. Faptul că politicienii maghiari participă la guvernare în România devine aproape un joc politic, normal, cum este în multe, cum se întâmplă. Este greu să ne imaginăm cât de șocant din punct de vedere cultural era atunci ideea, într-un stat care fusese condus de către președintele Ceaușescu în numele național-comunismului, o astfel de idee. A fost un unicat. Slovacia a repetat proiectul după ce au învățat în experiența românească, după ce au participat aici și au câștigat alegerile,
au înțeles că numai prin acest mod pot să acceadă în Uniunea Europeană. Bulgaria a repetat modelul nostru. A fost în Europa un lucru extrem de rar în acel moment, ca o minoritate să intre în poziții cheie în administrația centrală și administrația locală. Eu am explicat atunci și nu numai intelectualii m-au înțeles, poporul a înțeles atunci, pentru că exista un proiect cu adevărat istoric, un proiect cultural, ce înseamnă încrederea. Pentru că trebuie să ai este important să ai un proiect vizionar și proiectul integrării europene era pe vremea aceea un proiect și poporul a înțeles acel proiect și înțelegându-l a plătit prețul social cumplit în timpul administrației pe care am condus-o, dar în același timp trebuie să asiguri și încrederea. Ori încrederea înseamnă numai când minoritatea ajunge în poziții de decizie. Și faptul că, sigur, ministrul pentru minorități era maghiar, faptul că au fost prefecți maghiari, faptul că s-au luat prin ordonanță de urgență legi care nu erau la nivelul, nu numai că erau la nivelul cel mai înalt, au depășit nivelul din Uniunea Europeană în acel moment, pentru că inclusiv modelul multicultural într-o primă etapă al Universității de la Babeș-Bolyai, de la Cluj, a fost superior, fiindcă s-a petrecut într-un moment în care în Belgia, o universitate în secole 14-15, Universitatea Leuven, s-a scindat cu o violență de neimaginat, cu ruperea cărților, s-a format Leuven. Deci România a devenit un model cultural în mediul academic, a devenit un model superior a ceea ce se petrecea într-o țară care crease prima instituție de monarhie constituțională și democratică ca Belgia. Deci noi am ajuns nu numai să fim, am depășit și am reprezentat nu numai un model pentru regiunea noastră, pentru că sunt date, există citate din toate discursurile publicate ale președintelui Clinton, care a arătat că înțelegerea între majoritatea română și minoritatea maghiară și dintre România și Ungaria sunt un model de urmat pentru Europa Centrală, pentru Europa în general și pentru multe alte țări ale lumii în perioada de tranziție. Megítélése szerint mit hozott a demokrácia az erdélyi magyarságnak? Enorm. Eu am și o experiență personală. Ca geolog am lucrat timp de decenii și în zona Baia Mare și mai ales în Harghita. Am lucrat la Ditrău, deci am lucrat în zone cu populație maghiară compactă. Ca geolog mergi pe drum, în sate, călătorești. Erau zone în care nu cunoșteau limba română. Deloc. Sigur, având studenți, fiindcă foarte mulți studenți veneau la Universitatea din București și acolo era o pasiune să facă geologie, aveam totdeauna studenți cu mine și puteam să comunic. Mai merg și astăzi în acele zone. Lucrurile s-au schimbat pentru că s-au petrecut nu din urma unui proces politic coordonat, ci din interesul oamenilor de a-și rezolva problemele lor și ale familiilor lor. Era evident. Când m-am dus la sfârșitul mandatului să vizitez o fabrică de pantaloni din Miercurea Ciuc, care avea un mare succes, fusesem deseori la Miercurea Ciuc. Acum toți vorbeau foarte bine limba română și directoarea, care era sigur maghiară, mi-a spus: păi, dar cum de vorbit atât de bine? Păi fiindcă am afaceri. Și eu trebuie să fac afaceri la București și trebuie să fac afaceri în România. Eu n-am timp să am un traducător. Inclusiv sunt oameni cu care am colaborat. Sunt 22, 23, 24 de ani de când colaborez cu cei din UDMR. Aveau greutate când vorbeau. Acum vorbesc mai corect și mai bine limba maghiară decât mulți parlamentari români. Deci lucrurile evoluează.
Și avea dreptate Smaranda Enache când spunea și drepturile evoluează. Adică trebuie să înțelegem și să ne înțelegem mai bine unii pe alții. Sigur, acum, în calitatea pe care o am de președinte al Academiei de Diplomație Culturală din Berlin, am introdus în conceptul european și mondial acest principiu al înțelegerii celuilalt. Nu vom putea să realizăm nicio diplomație culturală și nicio reconciliere culturală și niciun proiect comun dacă nu ne înțelegem mai bine unii pe alții. La Academia Diplomație Culturală din Berlin, unde am organizat un sistem de graduate, de master și de doctorat în diplomație culturală, sunt și studenți din România, maghiari studenți din România. Și m-au abordat de mai multe ori și mi-au spus, da, este foarte important, noi la Cluj trăim în această universitate multiculturală, dar noi studenții tot în cercurile noastre suntem maghiari și români. Ori este foarte curios că într-o Europa care se consideră a comunicării între oameni, nu reușim să spargem niște bariere și uneori știm mai multe despre ce se întâmplă, mai mult ce se întâmplă în Franța, mai mult ce se întâmplă în Germania sau în Statele Unite și Marea Britanie decât ce se întâmplă într-o comunitate care se află. Deci mai avem multe de făcut și este importantă această dimensiune culturală a reconcilierii care am stabilit-o cu președintele Gönz încă din 1994. De ce? Pentru că și românii și maghiarii nu au numai o limbă la care țin și de care sunt mândri, au o cultură de care trebuie să fie mândri. Aceste două culturi, maghiară și română, sunt culturi fundamentale ale Europei centrale, ale Europei și a lumii globalizate de mâine. 2008-ban megalakult az Erdélyi Magyar Televízió, az Erdélyi Magyarság Televíziója, a Romániai Magyarság Televíziója. Mit üzen ön az Erdélyi Magyar Televízió nézőinek? Un mesaj emoțional, în primul rând, pentru că datorez foarte mult acestui principiu de reconciliere culturală între români și maghiari. Viața mea a devenit foarte frumoasă pentru că începând cu 1992, când am candidat prima dată cu sprijinul comunității maghiare și al Transilvaniei, îmi amintesc că în orice aeroport din lume călătoream pe vremea aceea fiind rector și fiind invitat să țin conferințe la universități în toată lumea, în avioane și pe aeroport eram întâmpinat și de români și de maghiari aflați care circulau acum în lume. Așa cum am spus în conferință, când s-a pus problema intrării României în primul val, numărul scrisorilor adresate președintelui Clinton în acea vreme de maghiarii din Statele Unite l-a depășit pe cel al românilor. Și cred că împreună putem, românii și maghiarii, prin televiziune, folosind televiziunea, să fim mândri de că reprezentăm această cultură a Europei centrale. Și cred că este un filon în acest moment în care există o tendință spre, nu numai în România, a televiziunilor, spre facil, numai spre distracție, să explorăm împreună importantele tradiții comune pe care le avem. Pentru că, sigur, în istorie se văd divergențele, conflictele, ele sunt spectaculoase. Dar trebuie să ne amintim pasiunea pentru muzica românească a lui Bela Bartok, prietenia extraordinară dintre Bela Bartok și George Enescu și multe alte exemple. Cred că televiziunea poate face enorm în acest moment, pentru că dacă în timpul comunismului
am reușit să supraviețuim în cultură și rezistența în cultură a fost fundamentală, după părerea mea, cred că acum rezistența prin cultură în fața tendințelor consumiste, tendințelor de degradare a mesajului cultural pot să fie, cred că un mesaj cultural poate să fie promovat în special prin aceste televiziuni locale, care, după părerea mea, sunt mult mai pline de sens, mult mai pline de substanță decât cele care sunt dedicate în special știrilor și evenimentelor care formează breaking news. Elnök úr, köszönöm szépen a beszélgetést. Önöknek pedig, kedves nézőim, a figyelmet. Jövő héten ismét több szem közt Lókodi Imre várja önöket. A viszontlátásra!